Eu am studiat biochimie și biologie moleculară la Universitatea din București. Facultatea am terminat-o în 2018. Imediat după m-am angajat ca și biochimist într-un laborator de analize medicale, unde am lucrat pe parcursul celor 2 ani de master și încă un an după finalizarea lui. Fiind nemulțumită de cum erau unele lucruri în laborator, am hotărât să demisionez și să mă pregătesc pentru titularizare. După ce am plecat însă, m-am gândit să încerc să învăț informatică, pentru că mereu m-am întrebat cum ar fi fost dacă aș fi urmat acest drum. Am studiat pe cont propriu pentru câteva luni C++, iar după o discuție cu verișoara mea, absolventă a Academiei DevMind, am realizat că drumul meu către o carieră în programare ar fi mult mai rapid, cu ajutor și îndrumare din partea unor profesioniști. Am aplicat astfel la DevMind și am fost acceptată la programul de specializare al Academiei. Perioada petrecută la Academie a fost minunată. Pentru mine personal au fost printre cele mai frumoase luni. Am descoperit pas cu pas că îmi place într-adevăr programarea, pentru că eram mereu entuziasmată când aveam curs, știind că urma să învăț ceva nou. Înainte să încep cursurile la Academie, mă așteptam ca tot parcursul să fie extrem de dificil, poate chiar imposibil, dar odată ce am început cursurile am văzut că e mult mai ușor decât mă așteptam. Treptat am simțit cum direcția mea profesională devine tot mai clară și că visul că voi putea deveni programator se apropia de realitate. La DevMind ce mi-a plăcut cel mai mult a fost că procesul de învățare a fost bazat pe practică, iar evaluările constante pe parcurs mi-au permis întotdeauna să știu ce anume și cum ar trebui să mai aprofundez. Trainerul grupei, Andy, a fost mereu pregătit cu explicații suplimentare și chiar și cele mai complicate noțiuni au devenit simple. Lidia a demonstrat că nu există limite pentru ceea ce poți realiza atunci când îți urmezi pasiunea, dând dovadă de curiozitate și învățare continuă încă de la primele ore de curs. Perseverența și determinarea ei de a se dezvolta constant pe tot parcursul programului de specializare au fost factorii decisivi care au contribuit la succesul său în industria IT. Cu 2 săptămâni înainte de finalizarea cursului am început să aplic și am fost contactată din partea companiei Finastra pentru o poziție de Junior Java Developer în cadrul unui internship. A urmat apoi procesul de recrutare, iar la mai puțin de o săptămână de la finalizarea cursului am primit și oferta finală. În prezent ocup poziția de Junior Java Developer în cadrul companiei Finastra, poziție care pentru mine reprezintă un vis devenit realitate. În primele 3 luni am trecut printr-o perioadă de training în care am studiat framework-ul Spring, am studiat Docker și Kubernetes, tehnologii esențiale pentru ecosistemul Java, dar și pentru ceea ce urma eu să fac în aplicațiile pe care compania le dezvoltă. Un lucru care m-a surprins la Finastra încă de la început a fost impactul pe care l-am avut. După perioada de training am început să lucrez pe un proiect cu aplicabilitate în lumea reală și să particip la găsirea unor soluții inovatoare pentru probleme complexe. În biochimie lucrurile se făceau complet diferit. Fiecare lucra la masa lui cu aparatura lui. Aici, în schimb, cooperarea în echipă este esențială. De asemenea, pot spune că e foarte important să ai un stil de viață echilibrat ca programator, lucru care înainte nu se întâmpla pentru mine, pentru că trebuia mereu să studiez suplimentar. A fi programator înseamnă să înveți constant, iar eu asta am continuat să fac după angajare. Iar la Finastra am fost mereu încurajată să cresc și să mă dezvolt. Procesul de învățare a fost facilitat atât de colegii de echipă, care mi-au oferit mereu îndrumare și ajutor, cât și de numeroasele cursuri oferite în cadrul companiei dedicate juniorilor. La final pot spune că schimbarea de carieră pe care am făcut-o a fost cea mai bună alegere. Visul meu a devenit realitate. Nu a fost deloc ușor, am muncit zilnic pentru a-mi realiza acest vis. Un curs de formare în domeniul IT nu poate avea succes de sine stătător, indiferent de calitatea trainerului sau a materialului educațional. Rolul meu este acela de a prezenta conceptele fundamentale și a le facilita aplicarea în diferite contexte, însă, la finalul zilei, totul se rezumă la timpul și efortul pe care studenții îl depun, atât în cadrul cursului, cât și în afara acestuia, individual, pentru a rezolva temele și proiectele software din curriculum. Lucrurile care m-au ajutat să ajung astăzi aici au fost dedicarea, ambiția și optimismul atunci când lucrurile au fost foarte grele. Cu siguranță au fost momente în care simțeam că nu înțeleg, că nu reușesc, dar am continuat să învăț, am continuat să pun întrebări la curs și până la urmă am reușit.
Sfatul meu pentru cei care și-ar dori să urmeze o carieră în programare ar fi să nu renunțe niciodată și întotdeauna să fie dedicați.